Și bun la un episod de Roblox. De data asta o să ne jucăm Grow a Garden, cel mai fain joc din Roblox. Nu vedeți mă că se joacă și bacon ăștia care n-au bani deloc. Știu că eu nu prea mă joc jocurile cu grădini, dar ăsta m-a extras din banca mea. Ce care știți, am un triliar de la un prieten, nu hacker, și m-a ajutat. Acum hai să vedem gripurile noastre, burning badurile, să văd dacă mai mutații pe Sugar Apple, Pepperul, mamă, Twisted și Frozen, nu-mi place așa. Burning Bad. Ăsta este un Tranquil Habernanciu Papimonio. Meu, ce scrie pe tricoul meu, asta scrie. Venim aici ce mai e în Seed Shop. O să luăm Apple Cider, pentru că a doua grădină are nevoie de el. The Seed Shop has been restocked, I know, bro, you can shut up. Și el Red Strawberry nici nu s-a făcut. Fizoare pălării al meu. 19 out of gamblers quit right now. Acum să intrăm și pe calculator să fac acel cont. Stați că am un obstacol în casa asta cum are făcut. Coborăm scările acum. Și am ajuns. La calculator. Acum să-l aprindem. Și vom aștepta un pic. Până atunci să vedem ce mai e în Seed Shop. Terrorist. Oameni buni. Ce face acest animal mirobolant? Hai să scoatem pentru un moment Shiba. Îl punem în silu. Și să vedem dacă dau la un preț în 6-2% să primesc eu una. Cum ar fi acest animal care îl am de... Nu, e Grey Mouse, dacă nu-l vedeți. Scrie aici jos. How much is this worth? Și este coste 1.000.000. Nu mă așteptai la asta. Acum statuțărăm oameni, adică oameni buni, pare rău că vorbesc așa, dar am... nu am conexiune. Stăm aici pe Robloxian. Dăm click, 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 click. Acum stați oameni buni un moment să băgăm contul ăla șmecher care l-aveam eu. Schimbați conturile. Oameni buni, avem aici o mare problemă. Băgăm contul. Nu pot să intru.